Grație proprietăților sale antibacteriene, antioxidante, imunomodulatoare și tonice, lăptișorul de matcă este recunoscut drept un remediu naturist pentru multiple afecțiuni, dar și un hiperaliment datorită nivelului ridicat de substanțe nutritive pe care le conține. Spre deosebire de miere, cel mai cunoscut produs apicol, care este dulce și parfumată, mai puțin popular este lăptișorul de matcă, care are un gust acrișor, astringent și un miros care nu trece neobservat. Este o substanță viscoasă, parțial solubilă în apă, de culoare alb sidefie până la gălbui. Deși numele ar putea duce cu gândul că este produs de regina stupului, matca, de fapt, lăptișorul de matcă îi servește reginei drept hrană de-a lungul vieții. În realitate, lăptișorul de matcă este secretat de glandele hipofaringe ale albinelor lucrătoare tinere care se ocupă de creșterea puieților. Aceștia din urmă sunt hrăniți cu lăptișorul de matcă doar în primele 3 zile de viață. Regina stupului primește însă toată viața, mult mai lungă decât a albinelor, acest lăptișor de matcă ca unic aliment. Întrucât poate provoca alergii și reacții adverse, se recomandă consumul doar după ce persoanele se testează. Este recomandat sfatul unui specialist înainte de a folosi lăptișorul de matcă. Înainte de administrare se face un test cu doze mai mici. Dacă apar dificultăți de respirație, abundență de secreții pe căile respiratorii sau mugărimi în zona bucală, produsul nu trebuie folosit. Precauția la lăptișorul de matcă se impune și în cazul persoanelor cu astm. Trebuie precizat că unele persoane au reclamat grețuri, arsuri la stomac sau diaree la administrarea lăptișorului de matcă. Femeile însărcinate și cele care alăptează trebuie să evite lăptișorul de matcă, relatează adevărul.ro.